Spații de relaxare într-o ambianță plăcută alături de multiple beneficii pentru sănătate. O ședință într-o salină artificială echivalează cu aproape 5 ore petrecute într-o salină naturală. Salina artificială este potrivită pentru hoteluri, spa-uri de zi, centre de fitness și cluburi sportive. Salinele produse de noi au la bază pulverizatorul de aerosoli salin ce se bazează pe tehnologie de ultimă oră accesată cu ajutorul smartphone-urilor. Aerosolii salini au multiple recomandări de la afecțiuni ale aparatului respirator până la tulburări de metabolism și de somn. De ce să mai pierdeți timpul cu deplasări la salină când noi vă putem amenaja propria salină? Construcții saline Asin. Sănătate la îndemână.